Bună seara, dragi prieteni, și bine v-am regăsit în cadrul unui nou vlog. De data asta suntem prezenți pe la padocul lui Johnny, iar pe partea lui pusă îl avem pe prietenul nostru, Golden Retriever Bobby. Acum îl puteți vedea pe Johnny cum mănâncă niște oase crude, un fel de raw food, cum zice americanul, fără niciun fel de probleme. Înregistrarea este 4K, nu însă eu dau nicio înregistrare, nicio editare, scuze, nicio editare, deoarece vreau să experimentez și în formatul clasic de 4K cum o să iasă, fără editare de sunet, fără editare de imagine, să vedem cum va ieși. Junior acum este bucuros întrucât astăzi a împlinit vârsta faimoasă de 11 luni. După cum vă spuneam și în vlogul de introducere, un mascul cu pedigree, cu o structură musculară și osoasă foarte, foarte bine dezvoltată, conform cerințelor, standardelor pentru rasa Rottweiler, și se află în continuă creștere până va atinge vârsta de 2 ani, după care nu se va mai crește nici în kilograme și nici în statură, va rămâne, cum s-ar zice, la un punct fix. Dragilor, cam asta a fost. Ia uitați cum știe să întoarce cu partea inteligentă. Dăm aici o pauză și revenim din padocul lui Bobby. Da, dragilor, am și revenit pe la partea de padoc a prietenului nostru Golden Retriever. Îl puteți vedea aici fără trepied cum consumă și el oasele crude fără niciun fel de probleme. Ca să vedem dacă vă pot arăta să se stingă puțin efectul de gratii. Așa, dragilor. Masculul de 8 ani, repet, rasa Golden Retriever, un cățeluș foarte echilibrat, foarte drăguț și isteț. Da, cam asta a fost, dragilor, vlogul pentru astăzi și ne revedem în cel următor. Seară frumoasă, la revedere!